Lăudat să fie Domnul! Scumpă Biserica a Domnului Iisus, frați și surori, ne bucurăm de Harul lui Dumnezeu, care ne-a mai dat viață și ne bucurăm de ocazia aceasta frumoasă să ne întâlnim în casa Domnului și să ne închinăm. Eu sunt împreună cu nepoței mei, cu Marcus și Elijah. Am venit în misiune anul acesta, împreună cu soția mea, însă pentru faptul că nu s-a simțit bine, a rămas la Giurgiu. Și după cum știți, aseară am avut o întâlnire frumoasă pe stadion, am făcut o evangelizare pe care Dumnezeu a onorat-o cu prezența sa și mulțumim Domnului pentru lucrarea sa care s-a săvârșit de-a lungul istoriei, s-a săvârșit cu străbunii noștri, cu părinții noștri și acum e rândul generației noastre să fim înaintea Domnului și să ne arătăm plin de râvnă pentru Dumnezeul nostru. Îi salut pe frații păstori și mă bucur să-i revăd. Salut pe fratele Cornel Răducanu, pe fratele Daniel Neagoie. Mă bucur să vă văd pe dumneavoastră, cred că sunt pentru prima oară în biserica aceasta, nu mai țin minte să fi venit altă dată, însă asta nu are așa de mare importanță, mă bucur că sunt aici, să vă pot saluta pe toți, să vă văd, să vă cunosc și să vă binecuvintez. Vă aduc salutări din partea bisericii de unde noi venim, acolo sunt câteva persoane din zonă, și anul acesta ne-am propus să venim în România, să facem misiune, să participăm și noi la lărgirea Împărăției lui Dumnezeu, cu ce ne-a dat Domnul nouă, alături de alții care și ei, primind de la Domnul har peste har, contribuie și ei la lărgirea Împărăției Domnului. Îmi pare rău că fratele păstor Cristi Boariu nu este acasă, dar îl salut pe dumnealui, familia dumnealui și întreaga biserică. Dumnezeu să fie cu fiecare dintre dumneavoastră, să vă dea propășire și să vă dea binecuvântare. M-am gândit că în dimineața aceasta, fiind de aici, văzându-vă pe dumneavoastră și fiind alături de robii Domnului, ar fi bine să vă spun că fratele Neagoie ne-a vizitat mult în ultimul timp, în calitatea lui de slujitor al Domnului, dincolo de atribuțiile din biserica locală unde slujește aici alături de frați. Și cu această competență a ajuns în biserica noastră și a făcut o lucrare foarte frumoasă. Noi suntem apropiați ca frați, ca prieteni și a făcut o lucrare frumoasă în mijlocul nostru și în general în bisericile din Statele Unite cu școala duminicală. Lucrarea aceasta este o lucrare foarte bună pentru faptul că noi atunci când devenim adulți, în mintea noastră tăbărăsc multe ideologii despre viață și omul devine mai sceptic și este mai greu să ajungi la inima lui. Și cu cât un om îmbătrânește mai mult, șansele ca el să se pocăiască scad foarte mult. Pentru că atunci când omul îmbătrânește și calitățile și defectele lui se amplifică, devin mai mari. Dar când vorbești unui copil, el este inocent și cea mai vulnerabilă vârstă când îl poți învăța ceva pe un copil e copilăria. Aduceți-vă aminte ce spune Scriptura, învață-l pe copil când este mic și când se va face mare, el nu va uita ce l-a învățat când e mic. Copilul este ca o agendă nouă pe care o cumperi la început de an și toate paginile sunt libere și scrii pe ele. Ce scrii pe paginile de la început ale minții unui copil nu se mai uită niciodată. Numai să știți că noi vorbim de memorie lungă și memorie scurtă. Memoria lungă e memoria anilor din trecut. Memoria scurtă e cea de ieri, de alaltăieri. Ați observat că memoria lungă funcționează, dar cu cea scurtă avem noi probleme. De pildă, bunicul îți spune ce a făcut în război, dar la un moment dat te întreabă de unde mi-am pus ochelarii. Adică ține minte ce s-a întâmplat în 1940, dar nu mai ține minte ce s-a întâmplat cu 2 minute în urmă, unde și-a pus ochelarii. E important să învățăm pe copii când sunt mici. Noi neglijăm treaba asta, părându-ni că o să învățăm când se fac mari, dar dumneavoastră știți ce spune ei când se fac mari. Mai lasă-mă în pace. De aceea școala duminicală este cea mai eficientă adunare care un învățător îi învață pe niște ascultători. Biserica nu prețuiește așa de mult lucrul acesta, dar prețuiește lumea. Uitați-vă, guvernele lumii, sub presiunea psihologiei moderne, ne ia copiii înainte ne-i lua la 7 ani și mama avea 6 ani să-i educe pe copii. Acum, la 3 ani, îi ducem la școală. Nu e ea chiar școală, e un preschool, adică înainte de școală. Dar
nu mai sunt cu noi, sunt cu ei. Și încet, încet, aproape că nu știu să vorbească și îi ducem acolo, părându-ni se că e bine, că o să învețe mai multe lucruri, dar învață ce? Observați că sistemul școlar nu mai pune accent pe educație, pe știință, ci pune accent pe altceva. Preiau responsabilitățile părinților, ale bisericii, ale familiei. În sfârșit, pasajul pe care l-am citit vorbește despre altceva. Însă am vrut să împărtășesc cu dumneavoastră lucrurile acestea doar pentru faptul că uneori noi suntem ușor de amăgit. Lipsa de cunoștință ne face victime în fața celor care știu și care folosesc ce știu ca să ne manipuleze și să ne exploateze. Trebuie să ne învățăm noi copiii și tinerii și oamenii care vin să se închine în biserică. Pentru că dacă nu învățăm noi, îi învață altcineva. Și ce se învață în afara bisericii nu-L onorează pe Dumnezeu. M-am gândit să împărtășesc cu dumneavoastră despre faptul că trecând prin viață, viața are ca și anul mai multe anotimpuri. Este primăvară, este vară, toamnă, iarnă și fiecare anotimp are frumusețea și dificultatea lui. E frumos primăvara, dar noi nu mâncăm flori și frunze din pom și de pe pământ. Toamna e plină de rod și frumusețea ei de asemenea este minunată. Vara e frumoasă, dar e fierbinte. Iarna e frumoasă, dar e rece, e frig, nu prea poți să ieși afară. Aduceți-vă aminte că greierul, care n-a știut să-și pună ceva deoparte, să-și pună murături și altceva, iarna a avut dificultăți cu copza lui, ce era să mănânce? Ei, la fel este și viața unui om. Începem în copilărie, trecem prin adolescență, prin tinerețe, prin viața de adult și ne îndreptăm înspre bătrânețe, apoi plecăm. Ei, trecând prin fazele acestea ale vieții, noi căpătăm experiență. Cine face mâncare o face din ce în ce mai bună. Cine pune faianță, pune din ce în ce mai bine. Cine e croitor sau altă meserie, le face din ce în ce mai bine. Cine e predicator, predică mai bine, că omul în timp ce face un lucru, se specializează. Însă, marea problemă este echilibru. Echilibrul este una dintre cele mai mari virtuți pe care un om le are. Știți de ce? Pentru că echilibrul este drumul de mijloc între idealism și fatalism. Idealismul este să te ridici cu capul în nori și să crezi că mâine vei deveni ministru în timp ce nu faci nimic. Vezi viața foarte roz și pur și simplu nu te interesează de nimic. Ești așa un visător, un mare visător. Mâine mă fac inginer, poi mâine îmi deschid un business, dar nu te faci nici inginer și nu-ți deschizi nici business. Un idealist. De partea cealaltă sunt fataliștii. Vine bomba lui Putin. Nici asta nu-i bună, pentru că este exagerată spre pozitiv. Și nici asta nu-i bună, că e exagerată spre negativ. Dacă stai de vorbă cu unul din ăsta, nici la lucru nu te mai duci, că mâine o să plouă cu euro. Dacă stai de vorbă cu unul din ăsta, trebuie să-ți cumperi sicriu, că mâine s-a terminat. Și îl veți întâlni și pe ăsta, sau ideologia lui, și îl veți întâlni și pe ăsta, sau ideologia lui. Noi nu trebuie să fim nici idealiști, nici fataliști. Noi trebuie să fim niște oameni realiști. În stânga este apa, în dreapta este uscatul. În stânga este moartea, în dreapta este viața. În stânga e sărăcia, în dreapta este bogăția. În stânga e curajul, în dreapta este frica. Dar trebuie să mergem pe mijlocul cărării neprihănirii. Trebuie să avem accentul ăsta pozitiv în viață, să gândim spre bine. Dar trebuie să știm că și necazul și suferința s-ar putea să ne cerceteze în viață. Dar nu pentru faptul că suntem păcătoși, ci pentru faptul că în lumea asta toată lumea suferă cândva, în tinerețe sau în bătrânețe. Vedeți, noi venim aici duminică de duminică și joie de joie și uneori mai venim și în timpul săptămânii între duminică și joi. Ei, toate lucrurile acestea, pocăiții le au ca pe un avantaj care îi conduc înspre înțelepciune. Înțelepciunea este un har de la Dumnezeu și este unul dintre cele mai mari daruri. Apropiindu-mă de pasajul pe care l-am citit, aș vrea să vă spun că astăzi vreau să împărtășesc cu dumneavoastră din textul acesta și de fapt din capitolul 25, când fratele păstor m-a întrebat ce pasaj o să citesc din Scriptură, i-am spus că pilda celor 10 fecioare, că n-am îndrăznit să-i spun că tot capitolul 25 aș fi vrut să-l citesc. Că sunt 3 pasaje aici și
E cam lung capitolul și n-am vrut să vă obosesc. Dar de fapt predica mea este din capitolul 25 al cărții Matei. Dacă deschideți Scriptura și vă uitați în capitolul 25, veți constata că acolo sunt scrise 3 pilde. Prima e pilda fecioarelor. A doua e pilda talanților. Și a treia e pilda oilor și a caprelor. Dacă vreți să mă credeți, toate aceste 3 pilde sunt de fapt una singură. Decât că una ia exemplu nunta, contextul nunții, și tratează același subiect pe imaginea unei nunți, a doua tratează același subiect pe imaginea unui business, a unei afaceri, și a treia tratează aceeași idee pe imaginea unei turme de oi și de capre la un loc. În vremea aceea exista nunți și Domnul folosește imaginea nunții și pe imaginea aceasta lucrează să ne transmită o învățătură duhovnicească. Apoi se mută și ia experiența unei afaceri, o croitorie, o construcție, orice altceva, un magazin, absolut orice. Și în final, pentru că în vremea aceea se lucra cu animalele, ia și imaginea asta a ciobănitului, a animalelor. Dar ideea pe care o transmite Domnul este aceeași. În dimineața asta, lucrul ăsta aș vrea să-l împărtășesc cu dumneavoastră. Ideea care transcende, adică care trece prin toate aceste 3 pasaje, fecioarele, talanții și caprele și oile, sau oile și caprele, să punem binele la început. Fratele păstor a citit pilda fecioarelor și întotdeauna când noi citim un pasaj din Scriptură, este bine să știm că întotdeauna avem 2 perspective să înțelegem ce spune pasajul. Prima perspectivă este să ne uităm la aspectul istoric. A doua perspectivă este să ne uităm la aspectul teologic. Atunci când ne uităm la aspectul istoric, ne ducem cu 2000 de ani în urmă la timpul la care se referă Scriptura când a fost scris. Pasajul acesta, pe ce vreme a fost scris în istorie? Pe vremea Mântuitorului, că El spune cuvintele acestea. Cu câți ani în urmă a trăit Mântuitorul în trup uman pe pământ? Cu aproximativ 2000 de ani în urmă. Perspectiva istorică a unui cititor sau predicator al Scripturii trebuie să se ducă cu 2000 de ani în urmă, când lucrurile nu erau ca astăzi. Asta știți bine, oamenii nu gândeau cum gândesc astăzi, n-aveau tradițiile de astăzi, n-aveau obiceiurile de astăzi. Păi dacă ne gândim numai cum era când trăia bunica, cât mai semănăm noi cu vremea lui bunica? Aproape deloc. Totul s-a schimbat. Dacă bunica ar veni la viață astăzi, nici n-ar mai ști dacă aici e Deva sau altceva. Dar cu 2000 de ani în urmă. În acești 2000 de ani s-au creat, s-au făcut schimbări absolut radicale. Ei bine, când vorbim despre aspectul istoric, trebuie să înțelegem cum era o nuntă atunci. Noi ne imaginăm că este o nuntă ca acum. Sigur că era mirele și mireasa, că nunta nu se poate fără ăștia 2. Dar obiceiurile, tradițiile locului, ale zonei, în primul rând e o altă cultură, e o altă țară, e o altă epocă. Toate aceste diferențe trebuie înțelese, că altfel noi facem aplicații pe o nuntă de astăzi, nu pe o nuntă de atunci. Pe o nuntă din poporul român, nu pe o nuntă din poporul evreu. Aspectul istoric înseamnă să interpretăm corect ce s-a întâmplat atunci pentru ca să putem face aplicația și să înțelegem ce aplicație facem astăzi. Dacă vorbim de aspectul teologic, nu ne mai interesează aspectul istoric. Despre cine e vorba în aspectul istoric? Păi este vorba de 10 fete care erau domnișoare de onoare la nuntă, pur și simplu cum se face și la noi. Ați văzut că sperechi de fete și băieți, că așa e tradiția. Noi încercăm să ținem tradiția în biserică diferită de tradiția din lume, despodobind-o de toate lucrurile care sunt inutile și sunt numai pentru fast și pentru lux și pentru că e mai importantă nunta decât căsătoria la unii. Dar dacă ne uităm la aspectul teologic, atunci nu ne mai interesează câte fete au fost, nu ne mai interesează cum era nunta atunci, ci ne interesează care este semnificația
pentru timpul nostru, nu pentru istoria de atunci. Că una este să știi cum a fost atunci, și asta e predica istorică, și alta este ce ar trebui să facem noi cu ce s-a întâmplat atunci și ce trebuie să înțelegem și să aplicăm noi la viața noastră astăzi, 2000 de ani după ce s-a întâmplat atunci. Când un predicator predică, se concentrează ori pe aspectul istoric, încercând să surprindă, aducând astăzi ce a fost atunci, ori pe aspectul teologic, care e însemnătatea pentru noi în vremea aceasta. Uitându-ne în Scriptură, observăm că pasajul pildei celor 10 fecioare este unul cunoscut de noi. Și noi încercăm să spiritualizăm acest pasaj și să spunem că candela este inima noastră. Aceasta este o spiritualizare, adică încercăm să dăm un înțeles duhovnicesc lucrului scris în Scriptură. De asemenea, spunem că unde lemnul este Duhul Sfânt, pentru că unul dintre simbolurile Duhului Sfânt este și unde lemnul. Dar nu e numai unde lemnul, și focul, spre exemplu, și multe alte simboluri are Duhul Sfânt. Duhul Sfânt este Dumnezeu, el e complex, este holistic, de aceea are foarte multe simboluri. Și ne concentrăm pilda celor 10 fecioare doar la inima noastră este o candelă și trebuie tot timpul să fie plină de unde lemnul Duhului Sfânt. Lucrul acesta este corect din punct de vedere al spiritualizării pasajului și din punct de vedere al unei aplicații duhovnicesc. Este foarte corect și trebuie să ne silim să ne păstrăm candela curată, dar și plină. Că degeaba speli o farfurie dacă nu o umpli cu ciorbă și mi-o dai doar spălată. Eu ce mănânc din farfuria aia? Zic, bravo că ai spălat-o, dar dacă nu o umpli și e curată, doar curată, mulțumesc. Curată mi-ai dat-o, curată o să o iei înapoi. Dar dacă ar fi murdară și mi-ai pune mâncare în ea, probabil că n-aș mânca. De ce? Pentru că a fost murdară. Iată dar că trebuie să fie și curată și plină. Și farfuria și candela. Faptul că e curată este necesar, dar nu-i suficient. Faptul că e plină, dar nu-i curată, este necesar, dar nu-i suficient. A fi curată este indispensabil și deopotrivă a fi plină este indispensabil. Dar eu vreau în această dimineață să ne uităm un pic și altfel la pasajul acesta și la cele două care urmează și probabil că și la altele, pentru ca să aducem mai multe argumente. Și ce vreau să spun de aici? Vreau să spun de aici că Domnul Iisus folosește imaginea unei nunți ca prin imaginea asta să ne trimită un mesaj duhovnicesc. În primul rând, cum spuneam și mă repet, este mesajul că inima noastră este un vas de altfel și asta e o imagine, e o metaforă. E un vas care trebuie păstrat tot timpul curat. Dacă vă duceți la o femeie, vizitați o familie de prieteni și pe masa din bucătărie vedeți așa o grămadă de farfurii murdare de alaltări, de ieri și de aseară și de azi dimineață. Nu e chiar o imagine plăcută, nu? Uneori mai se întâmplă că prea obosiți, prea grăbiți, mai rămân vase în chiuvetă nespălate. Dar nu e ideal. Dar dacă chiar găsești și pe alea de ieri și pe alea de alalte, acolo e un pic de problemă. Cam așa este și viața unui om, dezordonată, în timp ce ar trebui să fie curățenie. Și de asemenea curată fiind să fie plină. Ei, trecând însă de imaginea aceasta, întorcându-ne la cele 10 fecioare, observăm că Domnul folosește imaginea aceasta a nunții ca să spună că 10 fecioare au fost alese de mireasă, că mirele urma să vină să ia mireasa. Și de cele mai multe ori venea spre seară, iar în timpul nopții, până spre dimineață, se făcea nunta. Și pentru că se întindea pe perioada nopții și nu era curent electric ca astăzi, existau niște lămpi, niște candele care luminau, iar fetele acestea aveau rolul acesta, să folosească aceste lămpi, aceste candele și să lumineze când mirele vine să-și ia mireasa și se îndreaptă înspre locul sărbătorii cu alaiul, cu părinții, cu rudele și cu mesenii. Fetele astea au fost alese dintre cunoștințele miresei. Ele și-au luat candelele, au venit la casa miresei și aștepta să vină mirele să ia mireasa, ele să-i însoțească și cu toți ceilalți să meargă la sărbătoare.
Și dintr-o dată Domnul Iisus creează o tensiune, creează un accident. El o fi fost și real cândva, probabil că s-a întâmplat treaba asta, sau o fi fost pur și simplu imaginar. Și spune că 5 dintre cele 10 fete, pe lângă faptul că și-au luat candelele, și-au luat și un alt container cu un de lemn de rezervă, pentru că s-au gândit în baza experienței anilor trecuți. Probabil părinții le-au învățat, că s-a mai întâmplat și altă dată. Mirele, din anumite motive, a venit mai târziu. Unii, atunci se mergea pe jos sau cu măgarul, cu calul. Dacă mirele era din Galileea, cam unde este astăzi satul mare, Bucovina, și mireasa era din Giurgiu, de unde vin eu, cât faci pe jos sau cu un măgar, cu un cal, din satul mare, din Maramureș până jos în Muntenia? Păi cu mașina faci o zi, dar pe jos multe zile, nu știu, n-am fost niciodată pe jos. Când vii cu mașina poți preciza oarecum cam la ce oră ajungi, deși atunci o jumătate de oră plus minus e ușor de trecut. Dar dacă vii pe jos, zici azi sau mâine, dintr-o dată 24 de ore e bătaia de probabilitate, nu mai e 30 de minute. Iată dar cum putea să întârzie destul de mult, pentru că mijloacele de transport erau ca atunci. Și în pilda aceasta, Domnul creează tensiunea asta ca să dea un înțeles și spune următorul lucru. Celelalte 5 fecioare nu și-au mai luat și containere de rezervă. Au zis ele, o să ajungă, mirele vine bine. Ele și-au asumat că o să vină în timp. Celelalte au fost puțin mai înțelepte și au zis, Dom'le, există posibilitatea să întârzie. Așa că luăm pentru orice eventualitate. Asta se numește responsabilitate, se numește grijă, se numește înțelepciune și probabil și altceva. Ei, și acum, Scriptura ne spune că mirele a întârziat. Iată că cele înțelepte au avut dreptate. Presupunerea lor s-a adeverit. Când au așteptat, așteptarea a fost lungă, mai lungă decât trebuia și au adormit. Biblia zice au ațipit, adică au început să doarmă. Și în timp ce dormeau a venit mirele. Cineva l-a văzut și a zis, mirele, mirele! Și le-a trezit și pe fetele astea, s-au trezit toate, repede au aprins candelele și se pregăteau să înceapă sărbătoarea mergând spre locul cu pricina. Numai că, la un moment dat, candelele li s-a stins, pentru că s-a consumat combustibilul ăla. Cele care aveau combustibil de rezervă l-au pus din containerul de rezervă în containerul lămpii și au continuat să folosească lampa aprinsă. Cele care n-au avut containerul de rezervă au rămas cu lampa stinsă și atunci au încercat o soluție de avarie. Dați-ne repede și nouă ca să nu rămână 5 lămpi, ne facem de rușine, stricăm nunta. Celelalte n-au fost înțelepte doar că și-au luat containerul, au fost înțelepte și să nu le dea. Sună ciudat că a nu dai o dovadă de înțelepciune în cazul ăsta. Și le-a spus, dacă noi vă dăm, nu avem nici noi, nici voi. Cel mai bine este să păstrăm noi, să rămână astea aprinse, iar voi fugiți și descurcați-vă. Lucru pe care l-au făcut. Au fugit, s-au descurcat și au venit cu un de lemn, dar s-a întâmplat ceva. Când au venit, ușa era închisă. Au bătut și răspunsul a fost înspăimântător. Nu vă cunoaștem. Păi suntem domnișoarele, jumătate dintre ele. Nu vă cunoaștem. Lăsați-ne să intrăm. Nu mai puteți intra. Aici nu se poate intra oricând și oricum. Știți unde au rămas? Afară. Dacă citim în Scriptură cuvântul afară, înseamnă departe de Dumnezeu, înseamnă lume, de cele mai multe ori înseamnă iad. Afară niciodată nu are un sens pozitiv în Biblie. Iar ele au rămas afară. Acum mă uit la dumneavoastră și vă întreb, care a fost păcatul acestor fete de au rămas afară? Că nu au avut un de lemn.
Acum aș vrea să intru cu dumneavoastră în detalii puțin mai specifice, dar în momentul în care devii specific poți și să creezi anumite neînțelegeri și să greșești. Biserica Baptistă va fi în cer? Nu-mi răspundeți. Încercați numai să vă gândiți. Creștinii după Evanghelie vor fi în cer? Încercați numai să vă gândiți. Eu nu o să vă spun dacă vor fi sau nu, că nu sunt eu Dumnezeu să vă spun. Dar eu vă spun dumneavoastră care ați îmbătrânit în biserică, oamenii ăștia, care din punctul nostru de vedere, al felului în care ne uităm la pilda aceasta, oamenii ăștia vor fi în cer sau nu vor fi? Sau degeaba se duc la adunare? Meditați doar. Pentru că atunci când dezvoltăm o idee, este bine să ne gândim în toate felurile la ea, nu numai într-un fel în care ne dă nouă dreptate, ca să ne liniștim conștiința și să mergem cu pălăria într-o parte, că e bine așa, că așa vrem noi. E bine ca să lăsăm adevărul să ne cerceteze și să avem argumente, că cineva ne întreabă. Mă întreabă pe mine, mă întreabă pe soția mea și trebuie să știm să răspundem ca niște oameni înțelepți și să răspundem cu Evanghelia. Gândiți-vă la următorul lucru, frați și surori. Care a fost păcatul acestor fete? Pentru că dacă cineva le mustra, zicea, bă, va angaja mireasa să faceți treaba asta, îi stricați nunta fetei, nu vă e rușine? Vă rog frumos altă dată să aveți mai multă atenție. Hai repede înăuntru. Ok. O mică mustrare mergea. Dom'le, dar să le lași afară din nuntă? Dar astea s-au dus acasă plângând. Și mamele lor au zis, ce faceți? Păi, a rămas afară. Bă, voi vorbi serios? Da. Dar cine v-a scos afară? Păi, administratorul nunții. Dar de ce? Păi că n-am avut un de lemn. Păi și ce dacă n-ați avut un de lemn? Nu v-ați dus să cumpărați de la colț? Ba da, și nu ne-a mai primit. Bă, dar ăla nu-i zdravă? Care-i treaba cu el? Un scenariu. Încercați să vă imaginați tensiunea. Ce au zis părinții? Păi au stricat relația cu părinții mirilor. S-a creat acolo un conflict. Pentru ce atâta conflict? Înseamnă că a fost ceva grav la mijloc. Nu așa, pedeapsa e capitală, scoase afară. Nu o mică mustrare. Trebuie să fi fost ceva foarte grav. Ce anume a fost așa de grav? În biserică, astăzi, accentul cade pe ce faci. Dacă cineva fumează, e păcat. Dacă cineva consumă alcool, e păcat. Dacă cineva curvește, este păcat. Astea se numesc păcate de comitere, adică faci ce nu este voie. Treci pe roșu. Treci pe roșu când fumezi, faci un lucru și nu-i permis. Treci pe roșu când consumi alcool, faci un lucru care nu-i permis. Și așa mai departe. Dar pe noi nu ne mai interesează păcatele de omitere, adică de neglijare, de uitare, de amânare, de lasă-mă că merge și fără. Ia gândiți-vă că aceste fete s-au făcut vinovate de păcatul de omitere. Nu au făcut ce trebuia să facă, adică e verde și matale blochezi intersecția stând acolo. Și în spatele matale sunt 50 de mașini. Dar e verde. Ar trebui să faci ceva, să bagi în viteză și să accelerezi. Dar nu pleci, stai acolo. Din anumite motive. Haideți să lăsăm lucrurile puțin aici, lăsați-le chiar așa, pur și simplu. Puneți un capac și lăsați-le așa. Și să ne mutăm la pilda talanților. Și apoi o să revenim la pilda fecioarelor. Ne mutăm la a doua imagine. De data asta lăsăm nunta și ne uităm la o afacere, la un business. E aici un șef, e un om bogat care are un business. Ăsta vinde business-ul și ia o grămadă de bani. El vrea să plece, probabil că ajunsese înspre bătrânețe și vrea un pic să se și bucure de bani, că a albit muncind. Dar banii a vrut să-i dea la 4 oameni, la câțiva dintre managerii lui, 3-4 oameni, și oamenii aceștia să-i investească.
Și el când se întoarce să-i dea înapoi și banii, dar și profitul. Evident că urma să le plătească și lor pentru muncă. Omul, ne spune Scriptura, că a dat acești talanți la câteva persoane. Unul i-a dat 5, altul i-a dat 2 și altul i-a dat 1. Scriptura spune și de ce i-a împărțit diferit. Fiecăruia după puterea lui, adică putere de aici. Că nu trebuie să ridici greutăți. Capacitatea de a gestiona o sumă de bani investind-o în perspectiva profitului. Omul se întoarce, îi cheamă pe aceștia și spune, explicați-mi ce ați reușit să faceți în perioada asta. Probabil că eu fi lăsat 1 an, poate 2. Imaginați-vă că nu faci nimic într-o lună dacă ai o sumă de bani să investești și să câștigi. Și cel care a primit, așa cum citim în Scriptură, 5 talanți, se întoarce și spune, șeful, mi-ai dat 5 talanți, uite, ăștia-s banii, dar eu am mai câștigat 5, am avut prosperitate, am avut binecuvântarea Domnului. Și omul ăsta îi spune persoanei respective, felicitări, ai făcut o treabă foarte bună. Vine cel cu 2 și spune, șeful, uite, ăștia-s banii care mi-ai dat, eu am dublat, mi-a mers bine, Domnul a fost cu mine, poftim. Și îl felicită și pe ăsta. Ăla care a primit doar un talant, semn că era cam cel mai slab dintre cei 3, spune, șeful, mi-ai dat un talent, ia-ți-l, eu n-am făcut nimic. N-am făcut nimic. I-am îngropat undeva în pământ, că ăsta era seiful timpului, ăsta era banca timpului, pământul. Nu era bănci, nu era seif, nu. Cam acolo își ascundeau oamenii bani, în pământ. Că pământul e mare și nu știi unde e ascuns, dar sub pat e simplu, ridici salteaua și e acolo. Și omul i-a ascuns bine să nu-i găsească nimeni și a venit șeful și ia-ți banii, șef. Dar n-ai făcut nimic? Nu. Dar de ce n-ai făcut nimic? N-ai văzut că e verde? Hai să lăsăm lucrurile puțin aici și să ne uităm la a 3-a pildă din capitolul 25. Oi și capre. Dintr-o dată Scriptura ne spune, când va veni Fiul omului în slava sa cu toți sfinții îngeri, va ședea pe scaunul de domnie al slavei sale, toate neamurile vor fi adunate înaintea lui și el îi va despărți pe unii de alții cum desparte un cioban, un păstor, oile de capre. Va pune oile la dreapta și caprele la stânga. Și acum dă o explicație cu oile și cu caprele. Atunci împăratul va zice celor de la dreapta, oilor, veniți oilor, veniți binecuvântații tatălui meu și moșteniți împărăția care a fost pregătită pentru voi. Și acum încearcă să explice de ce au ajuns ei să se califice să intre în împărăție. Că am fost flămând și mi-ați dat să mănânc. Mi-a fost sete și mi-ați dat să beau. Am fost gol și voi m-ați îmbrăcat. Spital, pușcărie, voi m-ați vizitat. Și oile întreabă. Adică oamenii care sunt ca niște oi, neprihăniți, ființi, asta e imaginea oi în Scriptură, neprihănire. Și a caprelor invers, știți dumneavoastră. Și ăștia spun, dar când am făcut noi aceste lucruri față de tine, Doamne? Și el spune următorul lucru, ori de câte ori ați făcut aceste lucruri acestor neînsemnați frații ai mei, voi mi le-ați făcut mie, pentru că voi le-ați făcut în numele meu. O paranteză. Frați dragi, uneori sunteți puși în situația să faceți un bine. Întotdeauna să spuneți verbal, cu voce tare, în numele Domnului Iisus. Te rog să primești lucrul ăsta de la mine. Să vă dau un exemplu. Eu eram într-o zi pe o bancă și lângă mine s-a așezat un om. M-a salutat în limba română, e vorba de America, și m-a întrebat ce mai faci. Și i-am spus bine. Și a scos un ceas de pe mână și mi-a zis, vrei să probezi ceasul ăsta? Sigur că e foarte suspicios, nu? M-am uitat la el, m-am gândit, ceva nu-i bine. Dar zic, de ce? Păi te rog frumos să-l probezi. Ok, am luat ceasul, l-am pus pe mână, l-am scos pe al meu, mi l-am pus pe mână, l-am închis, l-am desfăcut și l-am dat. Și omul zice, aș vrea să te rog frumos să-l păstrezi. Cum să-ți păstrezi eu ceasul, mă, omule? Nici vorbă, te rog frumos să-ți iei ceasul. Și omul zice, ascultă-mă, eu te cunosc pe tine.
și vreau să îți dau cadoul ăsta. Așa mă simt eu bine. Și am spus, îmi pare rău, nu pot să-l primesc, nici de cum, te rog frumos să te oprești. Și omul mi-a zis, în numele lui Iisus Hristos, te rog frumos să primești acest dar de la mine. M-am uitat la el și i-am spus așa, în numele Domnului Iisus primesc acest ceas de la tine. Și l-am băgat în buzunar. Sunt câțiva ani buni de atunci și întotdeauna port ceasul ăsta, pentru că mi-aduce aminte de ce s-a întâmplat atunci. De faptul că un om mi l-a dat în numele lui Iisus Hristos. Întotdeauna când faci ceva scump sau ieftin, un simplu gest, întotdeauna să-i spui celui căruia îl faci că ce faci tu n-ai fi făcut dacă nu erai un om al lui Dumnezeu. Ai fi fost nepăsător și indiferent. Dar ceea ce faci este o atitudine a Duhului din inima dumitale. Și este pentru că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu și noi îl cunoaștem. Și noi facem fapta asta în numele Lui, că altfel noi am fi făcut altceva, probabil că i-am fi luat ceva, nu i-am fi dat ceva, în numele Domnului. Ei, cam așa s-a întâmplat atunci. Dar nu se termină pilda doar cu oile, urmează și caprele la rând. Și Domnul spune așa. Apoi va zice celor de la stânga, versetul 41, duceți-vă de la mine, atenție, blestemaților. Când Domnul spune blestemaților, înseamnă că gravitatea este absolut maximă. Nouă, dacă cineva ne spune, ești un blestemat, nu cred că poate să spună ceva mai grav, mai înspăimântător, mai negativ. E cam maxim. Dar Domnul de data asta spune, nu un om furios, Domnul. Duceți-vă de la mine, blestemaților. Când eu am citit prima oară Biblia, mă așteptam ca să urmeze curvari, criminali. La ce te poți aștepta? Nu la cele mai grave păcate. Dar dumneavoastră știți ce urmează, nu? Haideți să ne uităm pe screen. Versetul 42. Am fost flămând și nu mi-ați dat să mănânc. Ce înseamnă asta? Asta înseamnă că într-o anumită împrejurare, orice împrejurare, să creăm un scenariu imaginar, într-o anumită împrejurare, mă întâlnesc cu un om rupt de foame sau de sete sau fără haine sau e în pușcărie sau în spital și eu nu fac nimic în numele Domnului Iisus pentru el. Nu fac nimic în numele Domnului Iisus pentru el. Și uitați ce spune Scriptura. Duceți-vă de la mine, blestemaților, în focul cel veșnic care a fost pregătit diavolului și îngerilor. Observați pentru cine a fost pregătit iadul, nu pentru oameni, pentru diavolul și pentru îngerii lui. Doar că sunt oameni pe pământ care se asociază cu diavolul și cu îngerii lui și trăiesc ca ei. Și atunci și ei vor merge acolo, deși inițial nu trebuia să meargă. Și oamenii întreabă, Doamne, dar noi, caprele întreabă, dar scuză-ne, lasă-ne să punem o întrebare. Noi când te-am văzut noi pe tine în spital și nu te-am vizitat? Că dacă noi știam că tu ești în spital, mergeam glonț la tine. Sau când ai fost în pușcărie, că veneam la tine, ți-aduceam un pachet. Sau când te-am văzut noi pe tine flămând, că îți dăteam mâncarea noastră, nu jumate din sandwich-ul nostru, ți-l dăteam pe tot. Și Domnul spune așa, când unul dintre acești, oricine dintre acești neînsemnați frații ai mei, au fost în situația asta și voi n-ați făcut pentru ei aceste lucruri, pentru mine nu le-ați făcut. Care este păcatul acestor oameni încât, pentru că nu au dat mâncare, apă, haine și n-au vizitat în spital sau în pușcărie, Domnul nu le spune neglijenților, nici nepăsătorilor, le spune blestemaților. Noastră știți că Biblia nu e scrisă de mine. Eu doar citesc ca dumneavoastră. Eu nu pot să plec acasă fără să nu lămuresc treaba asta, pentru că dacă tot m-am pocăit și am părăsit distracția lumii, măcar să mă pocăiesc cum trebuie. Că dacă nu mă pocăiesc cum trebuie, înseamnă că m-am pocăit degeaba. Am pierdut și distracția lumii și am pierdut și împărăția lui Dumnezeu. Pentru că aici spune așa, blestemaților,
Duceți-vă de la mine. Unde? În iad. Între oi și capre este diferență, dar e și o mare asemănare. Astea cam întotdeauna sunt împreună, că sunt cam verișoare. Nu știu dacă sunt surori, dar măcar verișoare sunt. Asta înseamnă că oaia e un pic ca și capra și invers. Dar să pun degetul pe rană. Vă rog frumos să-mi explicați cum poți să ajungi în iad că nu dai să mănânce cuiva. Dacă așa stau lucrurile, cum poți să ajungi în iad că nu vizitezi pe cineva la spital? Vă pun o întrebare simplă, dar foarte confruntativă. Nu răspundeți că nu sunt eu Dumnezeu, eu sunt fratele dumneavoastră. Eu vreau să vorbesc cu dumneavoastră în ideea să se deschidă mintea și să pricepem mai bine lucrurile. Dar eu nu sunt judecătorul, eu sunt ca dumneavoastră, oaie. Când ați fost ultima oară la spital să vizitați pe cineva care nu-i rudă cu dumneavoastră? Nu ziceți nimic că scopul este să se întâmple aici, nu aici. Aici nu, acum nu. Acum tăcere. Când? Acum eu vă întreb, cum scăpăm de treaba asta de aici? Rupem pagina asta din Scriptură ca să scăpăm? Când ați vizitat ultima oară pe un frate, care este în pușcărie? Când? S-a întâmplat vreodată în viață? Dacă nu, Matei 25, de la 31 la 46, pentru cine este scris? De ce este scris? Poate că sunt puțin ciudățel, poate că ziceți, dar până la urmă ce vrea omul ăsta să spună? Eu mai zic puțin ce mai zic și mă opresc și plec. Dar dumneavoastră rămâneți cu Biblia, că problema nu sunt eu, de fapt nu că nici Biblia nu e o problemă, dar adevărul acesta nu sunt eu, adevărul acesta e Scriptura, eu nu plec cu ea decât cu a mea. Dumneavoastră ce ziceți, frați și surori? Acum mă opresc și mă întorc la pilda fecioarelor. Frați și surori, aceeași idee este scrisă în pilda fecioarelor, a talanților, a caprelor și a oilor. Păcatul omiterii. Păcatul de a nu face ce trebuie. Dacă nu faci ce trebuie, biserica nu te exclude. Biserica, n-am auzit până acum o biserică ca să te pună deoparte că nu ai făcut caritate, să dai mâncare și apă la cei ce n-au sau haine. Nu am auzit niciodată o biserică să te pună deoparte sau să te excludă pentru că n-ai vizitat oameni la pușcărie sau la spital. Dar am auzit biserici care pun deoparte pentru țigări, pentru alcool, pentru curvie. Adică păcatul de comitere, că treci pe roșu, e grav, ăla de omitere nu-i grav. În ce Biblie am citit noi treaba asta? Că în Biblia asta, care eu am în față, spune așa, pentru păcate de omitere mergeți în iad și sunteți blestemați. Dacă dumneavoastră, unul dintre dumneavoastră credeți altfel, ridicați-vă acum în picioare și spuneți, nu scrie așa în Biblie, frate Luigi. Oameni scumpi, păcatele de omitere, adică a uita, a neglija, a nu-ți păsa, a fi indiferent și a-i spune, nu-i treaba mea, este la fel de păcat cu a comite, adică a sta la verde, e același păcat cu a trece pe roșu. Noi ne ferim de trecutul pe roșu, nu cumva să trecem pe roșu. Dar Biblia ne spune următorul lucru, dacă nu treceți pe roșu, vă laud, dar dacă rămâneți la verde, nu vă laud. Pilda celor 10 fecioare ne spune așa, păcatul acelor fete a fost omiterea. Nepăsarea aia care vine din lipsă de interes, nu mă interesează pe mine de Dumnezeu. De ce suntem plini de râvnă pentru noi și punem etaj peste etaj? Nu-i rău că avem, că Avram a fost bogat, David a fost bogat. Nu-i rău. Rău este că nu punem un etaj și deasupra aici, să mai facem o biserică și să o umplem și pe aia. Ăsta-i rău. Rău este ca seară n-am adus un necredincios la biserică, la stadion. Asta e problema. Cine trebuia să-i aducă? Primarul? Poliția? Armata? Doctorii? Nu, noi trebuia să-i aducem. Fiecare dintre noi trebuia să postim cu o lună în urmă de când am știut
de eveniment și să vorbim cu 10 oameni, ca din 10 să vină unul. Să postim o dată pe săptămână și să ținem contactul cu omul ăla. Îl mai scoți la o cafea, mai te duci odată la el ca și cum ai avea ceva să-l întrebi, ca să păstrezi relația și să-i spui să nu uiți, te rog frumos, că sâmbătă seara ne vedem acolo. Haide un pic să ne ocupăm și de suflet. Dom'le, dacă chiar nu vine, că doar nu l-o răpi să-l ducem la stadion. Dar eu mi-am făcut înaintea lui Dumnezeu tot ce a ținut de mine. Dar eu n-am timp, eu nu pot, pe mine nu mă interesează. Ascultați-mă, frați și surori, asta vorbește despre o detașare totală de Dumnezeu. Pe noi ne interesează să avem câștig din împărăția lui Dumnezeu, dar împărăția lui Dumnezeu ce câștig are de la noi? Ce câștigă împărăția lui Hristos de la Luigi Mițoi, că am fost un copil orfan și Dumnezeu m-a binecuvântat? Astăzi sunt un om care pot să fac ceva pentru împărăție. Ce fac eu pentru împărăția lui Dumnezeu? Că eu vin la biserică, nu vin pentru altcineva, vin pentru mine. Că eu mă rog pentru mine. Că eu ascult predici, ascult pentru mine. Nu pentru împărăția lui Dumnezeu. Ce fac eu pentru împărăția lui Dumnezeu în mod foarte concret? Cât costă ce fac eu într-o lună pentru împărăția lui Dumnezeu? Probabil 1 leu, 2, 10, 15, 20, atâta valorează Dumnezeu pentru mine. Fraților, e lumea plină de creștini care nu fac nimic. 0. Asta este pilda fecioarelor. 5 fete care au fost scos afară că nu și-au făcut treaba. Nu s-au luat de mire că era băiat frumos. N-au fost date afară pentru ce au făcut rău, ci pentru ce n-au făcut. Hai să ne mutăm la puturosul din pilda talanților. Știți ce îi spune Domnul? Rob, viclean și leneș. Lăsați-mă să vă spun ceva ce pare nostim, amuzant. Omul harnic nu trebuie să fure ca să trăiască, că muncește cu mâinile lui și mai dă și altuia. Dar puturosul, ăla trebuie să se descurce într-un fel, că de muncii nu muncește. Și observați că la Domnul a fi puturos se asociază cu a fi viclean. Omul puturos trebuie să fie viclean ca să bage și el ceva în gură, că dacă nu muncește, numai cu fofurliga trebuie să umble. Știți de ce l-a dat pe la afară? Haideți să vă mai aduc încă o dată aminte. Adevărat vă spun că ori de câte ori n-ați făcut aceste lucruri, n-ați făcut, ori de câte ori n-ați făcut aceste lucruri, mie nu mi le-ați făcut. Aceștia vor merge în pedeapsa veșnică. Nu-ți trebuie teologie, că e scris negru pe alb. Nu trebuie să interpretezi tu, să spiritualizezi, nu, e negru pe alb. Interpretare literală, adică cum scrie, așa înțelegi. Oameni buni, urmează să plecăm acasă la 12. Cum putem pleca liniștiți? Cum ne încălzim supa și ne bucurăm cu familia? Când noi vedem din cuvântul lui Dumnezeu că Dumnezeu are așteptări de la noi. Dumnezeu nu ne-a mântuit și s-a terminat povestea, nu! Mai urmează o generație de oameni, ea trebuie evangelizați de noi. Pe mine, mătușa lui Carmen m-a evangelizat și am devenit copilul lui Dumnezeu că cineva și-a pierdut timp, nu și-a pierdut, și-a folosit timpul ca să-mi spună de Evanghelie, până când am devenit curios și curiozitatea m-a împins la adunare și acolo Domnul m-a cercetat și m-am pocăit și încet am început și eu să cresc în credință și am început și eu să fac câte ceva pentru împărăție. Acum am 61 de ani și dacă vreți să mă credeți, mă grăbesc să fac cât mai mult pentru că mă simt vinovat că n-am făcut destul înaintea lui Dumnezeu. Că puteam să fac mai mult decât am făcut. Și mai e un pic și nu o să mai pot veni în România, că mă fac bătrân și nu o să mai pot călători sau poate mor. Și nu mi-am folosit toate resursele ca să lărgesc împărăția lui Dumnezeu. Și într-o zi o să stau în fața lui Dumnezeu și o să-mi spun, ai putut să faci mai mult și n-ai vrut. Și adevărat că n-am vrut. Că dacă vreau, făceam. Banii sunt cea mai mică resursă. Voința din dragoste, râvna, pasiunea, consacrarea, dedicarea, acesta este cea mai scumpă resursă. Nu de bani ducem lipsă, ducem lipsă de dedicare, de consacrare, de râvnă, de angajament. Dacă am face cât facem pentru Domnul, pentru casele noastre, cei mai mulți dintre noi am murit de foame.
De dimineață, de când ne trezim, ne rupem oasele până seara târziu, nu mai avem timp să dormim. Unii dintre noi dormim câte 2, 3, 4 ore. Pentru cine? Fraților, eu nu sunt stăpânul dumneavoastră. Eu nu vă mustru de la înălțime. Cine sunt eu? Eu nu sunt un general, eu sunt un simplu credincios. Dar vreau să vă spun că nu-i bine, nu-i drept. El a murit ca să fim noi ce suntem. Și semaforul e verde. E verde. Și noi stăm. Noi suntem ocupați. Pe noi nu ne interesează. Cea mai potrivită imagine, cel mai potrivit exemplu, pentru că s-a întâmplat aseară evangelizarea asta. Stadionul ăla trebuie să fie plin. Nu depinde de noi în mod absolut, că nu putem noi să ducem cu forța pe nimeni acolo. Dar putem să facem tot ce putem, ca măcar un om să fie acolo, adus de mine, snopul meu. Iar când îmi va veni rândul, mie în fața Domnului, vor fi frații și îmi vine și mie rândul și se pronunță numele meu. Cu omul ăla în brațe așa, cu snopul ăla, eu mă voi prezenta înaintea lui Dumnezeu. Și tu ce ai făcut? Și Domnul lui voi spune, Doamne, ăsta e snopul meu. Doar unul? Doar unul, Doamne. Dar dacă îi voi spune, n-am nimic, Doamne, leneș și viclean. Așa scrie Evanghelia. Nu vă supărați pe mine, eu nu sunt rău că vă aduc aminte de cuvântul Domnului. Și nici n-am venit aici să vă pe deșteptul și să vă stric duminica. Dar așa scrie Evanghelia. Noi ne-am pocăit din această Evanghelie. Acum noi trebuie să ne desăvârșim din această Evanghelie. Și să devenim roditori ca mărul ăla încărcat de mere cu care te lauzi la toți vecinii. Bă, am un măr, bă, omule, mă. Bă, îi se rup crengile, mă, de mere, mă. Și ți-e drag de el că îți mănâncă copiii. Și te uiți la un pom care nu face decât omizi și nu știi cum să-l tai. Predica mea s-a terminat și în câteva clipe o să plec. Probabil că nu o să vă las cea mai plăcută impresie că am spus predica asta și că a fost așa mai mustrătoare. Dar scopul meu nu a fost să vă mustru, ci scopul meu a fost să împărtășesc cu dumneavoastră un adevăr care s-ar putea în ziua aceea să fie împotriva noastră. Noi care credem că suntem după adevăr și suntem în ce privește mântuirea. În ce privește mântuirea, că noi credem în Domnul Iisus. Noi îl iubim din tot sufletul pe Domnul, noi ne rugăm, noi postim, noi venim la biserică. Toate aceste lucruri sunt adevărate. Fraților, dar astea le facem pentru noi. Ce folos au alții? Când mama mea a fost copil, a crescut-o mama ei, adică bunica mea, și ea nu a făcut nimic. Dar când a devenit adult, a început să spele vase, să măture curtea, s-a măritat, a început să-și asume responsabilitatea casei ei. M-a făcut pe mine. Eu sunt totuși o excepție în sensul că au divorțat părinții mei și m-au lăsat la vârsta de 6 luni. Dar o mamă normală, în sensul de obișnuită, aia nu doarme pentru copilul ei, îl veghează, trăiește pentru el. Și tata la fel, se duce la lucru. Lui ar fi simplu să muncească o zi pe săptămână ca să aibă ce băga în gură. Dar muncește toată săptămâna, de ce? O zi pentru el, o zi pentru nevastă și o zi pentru ea, 3, 4, 5 copii pe care îi are. Și așa că în fiecare zi se duce la lucru, altfel se ducea doar o zi pentru el. Își lua un cort, îl punea la marginea devei și stătea acolo în cortul ăla, ca Avram. Are casă, are impozit, are gaz, are apă, are, păi să-și țină și el copiii ca toată lumea. Și în fiecare zi țop la muncă. Câtă trudă? Păi toată truda. Dar pentru împărăție. Nu poți? Nu pot. N-ai vrea să... N-am timp. Dar unde sunt 24 de ore, mă, omule? Nu mai iubești pe Domnul? Păi da, dar cum așa? Asta ce iubire e? Așa mă iubește pe mine domnul Iohannis și cu domnul Biden. E ușor să iubești așa, cu gura. Dar să știți, credința trebuie unită cu fapta. Frații mei, surorile mele, ce am vrut să vă spun este faptul că cel puțin aceste 3 pilde vorbesc despre păcatul omiterii. Păcate pe care biserica nu le mai amendează. Și asta nu este bine, nu-i după Scriptură. Oamenii trebuie învățați că nu-i suficient să nu faci răul. Trebuie neapărat să faci binele.
Poate veți spune, da, dar numai capitolul ăsta din Scriptură scrie așa. Serios? Mă lăsați să vă spun că pilda samariteanului are aceeași idee, a patra. Trece popa și care a fost păcatul lui? N-a făcut ce trebuia. Trece cântărețul, care a fost păcatul lui? N-a făcut ce trebuia. Și trece pârlitul ăla din Samaria care îl disprețuiesc evreii, popa și cu levitul, și ăla se oprește, Domnule. Era în călătorie și a luat și el o săptămână să ducă să-și viziteze rudele. Avea la el niște vin, niște unde lemn, cu vinul care era alcool, îi spală rănile ca să nu se infecteze. Și cu undelemnul care moaie pielea, îl face să fie mai pufos și să reziste la tot ce avea din bătăile la bandiția care i-au furat banii. Și cu banii lui îl duce la han și spune, uite, dar evărul tău e cumnat? Nu, nici nu cunosc. Cum mă, ești nebun? Cum dai bani așa pentru un necunoscut? Da, de ce? Și zice, dacă o să te coste mai mult, te rog să nu-l scoți. Că eu când mă întorc îți promit pe cuvântul meu, mă întorc și îți plătesc. Bă, dar ce-o fi zis nevasta? Bă, omule, pe cine te crezi, mă, tu, Mafalda? Ai cheltuit toți banii familiei cu ăla, dar ăla cine e, mă? Spuneți dumneavoastră, dacă n-are dreptate Dumnezeu când îi pedepsește pe ăștia că n-au făcut nimic. Și veți spune, asta e tot. Nu, nu-i tot. Pilda nunții fiului de împărat. În vremea aceea exista o garderobă, toți veneau, își luau haina de la garderobă, aceleași haine. A venit unul și a rămas în hainele lui, administratorul nunții s-a uitat, ăla era îmbrăcat diferit și spune, matale, de ce nu ți-ai luat haina de nuntă? Am omis, afară. Poftim? Afară! Băi, ești serios? Da, afară. L-a scos afară că nu avea haina de nuntă. Care a fost păcatul? A făcut scandal? Nu, domnule, n-a făcut nimic, ăla a fost păcatul. N-a făcut ce trebuie. Omitere. Aduceți-vă aminte de bogatul și săracul Lazar. Care a fost păcatul bogatului? Aduceți-vă aminte de smochinul neroditor. Care a fost păcatul smochinului neroditor, dacă putem spune că un pom a păcătuit? N-a făcut ce trebuie. Avea frunze de impresie? Avea. Dar rod de folos? Nu. Care a fost păcatul lui? Nu a făcut ce trebuie. Aduceți-vă aminte de tânărul bogat. Care a fost păcatul lui? Nu a făcut ce trebuie. Frații mei, marele păcat al generației noastre este inactivitatea pentru Dumnezeu. Lipsa de slujire, lipsa de implicare, lipsa de osteneală. Niște creștini ocupați cu ei și inactivi pentru împărăția lui Dumnezeu. Poate nu se potrivește ce am spus eu pentru marea dumneavoastră majoritate și vă fericesc dacă este adevărat. Eu nu vreau să vă critic, nu vreau să vă condamn sau să vă acuz, vreau să vă spun unul dintre principiile împărăției. Fiți plini de râvnă cu Duhul, fiți cei dintâi în fapte bune. Aceasta este chemarea noastră. Una este să fii mântuit prin credință și alta este mântuit fiind să intri în rolul de fiu al împărăției, să-ți asumi pentru Dumnezeu care ți-e tată, slujirea la care te-a chemat El potrivit înzestrării, daruri, slujbe și lucrări și plin de râvnă pentru Dumnezeu, să mergi până la marginile pământului. Vă aduceți aminte, am citit pasajul acesta aseară, Faptele Apostolilor, capitolul 1, versetele 6 până la 9. Ei sunt curioși de revenirea Domnului. Astăzi, dacă vrei să umpli biserica, dai la radio că ții o predică din Apocalipsa în care spui când vine Domnul. Și biserica se va umple. De ce? Pentru că există o curiozitate care nu va muri niciodată. Când se întoarce Domnul? Și știți ce le spune Domnul la ucenicii care îl întreabă când se întoarce? Le-o taie scurt. Nu-i treaba voastră. Asta nu eu o spun. Domnul o spune. Nu-i treaba voastră, mă, oameni. Nu-i treaba voastră. Dar care-i treaba noastră? Când va veni Duhul Sfânt, din El va ieși o putere. Cu puterea aceasta trebuie să vă duceți până la marginile pământului. Începeți de aici, de unde trăiți voi, din Iudeea, Ierusalim, Iudeea, Samaria și până la marginile pământului. Observați că accentul a căzut pe a face, pentru că nu făceau. Mai țineți minte că la Ierusalim era sediul cultului, dar în Antiohia s-a dezvoltat sediul misiunii.
Și pentru că ucenicii n-au vrut să meargă, să plece de la Ierusalim, Domnul a hotărât o prigoană și le-a dat ăștia bătaie până au fugit. Și s-au dus în Antiohia, într-un oraș nou, acolo au vorbit de Iisus, ea s-au pocăit și a rămas sediul cultului la Ierusalim și sediul de misiune în Antiohia. Asta e Scriptură, fraților. Hărnicie pentru Domnul Iisus. Lumea asta trebuie câștigată de noi, de Dumnezeu prin noi. Pavel a murit, Billy Graham a murit, am rămas noi. Nu trebuie să predicăm, evangelizare nu trebuie să predicăm decât pe stadion. Dar nu se referă Biblia când vorbește de evangelizare la evangelizare de stadion. Și la orice formă de a împărtăși despre Domnul Iisus. Surorilor, dar eu mă uit la soția mea, că e femeie, soție, e mamă și e bunică acum. Are telefonul plin, înainte avea poze pe hârtie, acum știți cum e mai ușor. Are telefonul plin cu poze cu nepoți, cu copii și cu toate alea. Ne urcăm în avion și ea, eu stau aici, lângă mine se așează un bărbat, lângă ea o femeie. Nici nu se așează aia bine, cu ea în primire. Nu trec 5 minute că își scoate telefonul și aia și îl scoate. Și amândouă vorbesc despre nepoți. Iată nepotul meu, iată nepoata mea, iată tata. Nici nu se cunosc, domnule, dar îi mai spun când ne dă în jos, mă, potolește-te cu nepoții și interesează pe femeia asta de nepoții noștri, asta. Ce crezi tu că asta de-abia aștepta să urce în avion să vadă nepoții noștri? Dar eu gândesc ca mine, eu cu el, bună ziua, și cam atât. Să faci evangelizare înseamnă mai întâi să-i arăți nepoții și după aceea să-i spui cum te-ai pocăit. Pentru că tot ne cunoaștem și ne văzurăm nepoții unii altora. Hai să spun despre un eveniment din viața mea care pur și simplu m-a schimbat pentru întotdeauna. L-am cunoscut pe Domnul ca mântuitor din Biblie. M-am botezat în apă, am experimentat anumite minuni în viața mea, Dumnezeu s-a implicat în familia mea. Când spui lucrurile astea, nu-ți trebuie teologie. Cum nu-ți trebuie teologie, să arăți nepoții. Spui ce ți s-a întâmplat dumitale, experiența dumitale, atât, nu predici. Și dacă spune întrebări grele când vine Domnul, spune nicio problemă, uite, eu o să fac o masă acasă, o să-l invit pe păstor și vii și tu cu bărbatul și păstorul meu o să-ți explice când vine Domnul. Sau mă rog, altceva care e mai greu. Dar să faci evangelizare, trebuie să ai doar 10 pliante în poșetă. Da, 10, nu 9. Închei cu întâmplarea asta, am fost la Sibiu, și am făcut o evangelizare cu grupul Speranța și așa s-a nimerit în organizarea noastră că următoarea seară era evangelizare cu grupul Betania. Și am făcut cu grupul Speranța și pastorul Nelu Brie, care mi-a fost coleg de clasă, ne-a dus la masă la sfârșit. Era târziu, cum se întâmplă că stai lume multă și ne-am ajuns foarte târziu la restaurant. Ne-au luat comanda, ne-au făcut mâncare, noi am mai stat la discuție că nu ne-am mai văzut și aproape că am plecat ultimii de acolo. Era târziu. Când am ieșit, lângă ieșire erau 3-4 ospătari care își numărau ciubucul. Ce le-a ieșit și lor în seara aia? Și trecând pe lângă ei, mulțumim frumos, Carmen, soția mea, se oprește, se uită la mine și zice, dă-mi un pix. Noi avem niște pixuri pe care e scris adresa bisericii cu numărul de telefon și cu adresa de la site-ul bisericii. Și zice, dă-mi un pix, ceva broșură, dăm. Și eu am știut ce face, că ne cunoaștem un pic. Și i-am dat ce a trebuit să-i dau și se duce la ăia au ridicat capul, erau acolo ghemuiți, așa, au ridicat capul și ea le zice, bună seara, domnilor, uite, noi suntem niște oameni care trăim în altă parte, dar am venit aici, în sala cutare aici în oraș, noi am făcut o evangelizare în seara asta, adică am vorbit de Dumnezeu, am cântat, a fost superb. Și facem și mâine seară. Vă rugăm frumos să veniți, uite, vă dăm o invitație și ceva material, vă rugăm frumos să veniți mâine seară la ora. Îi spun, Doamnă, ne pare rău, nu putem să venim, uite, în seara asta, exact ce facem în seara asta, facem și mâine seară. Și uite cât e ceasul când plecăm acasă, n-avem cum. Știți ce le-a zis Carmen? Domnilor, dacă mâine vă îmbolnăviți, nu-i așa că vă învoiți de la lucru și vă duceți la doctor? Vă dați seama, nu-i cunoști, domnule, cum poți să-ți permiți așa ceva? Vă rog frumos să vă învoiți mâine seară să veniți la evangelizare. Știți ce am făcut? M-am dat așa un pic în spate și m-am dus înspre ieșire. Pur și simplu mi-a fost un pic de rușinică. Mi s-a părut puțin foarte direct. Numai că pe mașină, în timp ce conduceam și ne-am dus unde dormeam, mi s-a făcut rușine. Și am zis așa, eu predicator, nu am avut libertatea să le spun așa de tranșant și de direct, că poate nu-i mai văd niciodată. Dar femeia asta mea care stă acolo pe ultima bancă și n-a predicat în viața ei, pur și simplu le-a vorbit foarte lămurit.
Și până astăzi exemplul acesta l-am în minte și încerc să mă motivez eu pe mine, aducându-mi aminte că dacă aș avea îndrăzneală pentru Dumnezeu cât am pentru interesele mele, aș face multe lucruri în cinstea Domnului. Oamenii lui Dumnezeu, feriți-vă de păcatele de comitere, feriți-vă să treceți pe roșu, e păcat. Dar nu mai stați la semafor când e verde, e la fel de păcat. Păcatele de omitere sunt la fel de grave ca păcatele de comitere, pentru că așa cât de rău este să faci răul, la fel de rău e să nu faci binele. Închei cu versetul din Iacov: cine știe să facă un bine și nu-l face, săvârșește un păcat. Dumnezeu din cer care ne-a mântuit să ne călăuzească prin Sfântul Duh pe care l-a pus în sufletele noastre și să fim plini de râvnă pentru împărăția Dumnezeului nostru, contribuind fiecare, noi și ai noștri, la lărgirea împărăției lui Dumnezeu, la zidirea bisericii și la câștigarea oamenilor nemântuiți pentru împărăția cerului. Domnul să fie lăudat, amin.